Salam, shalom, bine ați venit! Ierusalim este locul sfânt atât al evreilor, și al creștinilor și al musulmanilor. Wow! Sunt cazat la un centru evreiesc la câteva sute de metri de zidul Plângerii. Dragilor, sunt fascinat. E unul dintre cele mai complexe și diverse orașe în care am fost. Biserici, sinagogi, moschei. Bine ați venit în Ierusalim. Ce scrie aici? Ierusalim! Ierusalim! Haide! Ierusalim! Ierusalim! Bine ați venit, dragilor! Gata! Am ajuns în Ierusalim și sunt foarte entuziasmat că voi avea o gazdă rabin, așa că voi putea să cunosc cultura evrească, așa, în adevăratul sens al cuvântului. Evreii cântă. La moschee se aude chemarea la rugăciune. Ce atmosferă! Și cum e, fraților? Cum e, fraților, să ai o asemenea priveliște? Cea mai bună priveliște din Ierusalim, la zidul Plângerii, gratis, couchsurfing, într-un centru evreiesc, unde se închiriază cu, nu știu, vreo $12.000 pe noapte și care valorează, dacă vrei să-l cumperi, nu știu, $10.000, $10.000.000. Așa că... E fantastic, e o vedere de aici, wow, asupra zidului la Ierusalimului și totodată se vede Palestina. Aceea este moschea din Palestina și aici zidul. Stânga bărbații, în dreapta femeile. Zidul din ceea ce a fost odată templul lui Solomon.
timpul pentru rugăciune la zidul de vest, la zidul plângerii. Știți de ce evreii se bălângăne atunci când se roagă la zid? Sau, în general, rugăciunea este comparată cu mișcarea focului. Așa și sufletul, prin această unduire, mișcare, ajunge mai repede către ceruri. Așadar, rugăciunea se înalță mult mai ușor către divinitate. De asemenea, de ce au cei mai mulți perciuni, cei foarte religioși ortodoxi? Chiar în Biblie e scris că bărbații nu trebuie să-și radă de tot capul. Tocmai de aceea i-au ales zona tâmplelor să-și lase perciunii lungi cârlionțați. Jaffa Gate. România. Colega, Zevaci. Bine, bine. Ce tare în orașul vechi Ierusalim e că e împărțit în cartiere: armenesc, cartierul evreiesc, cartierul creștin, cartierul musulman. Fascinant. Hai să le descoperim împreună. Ce fain este printre străduțele Ierusalimului. Și suntem în cartierul evreiesc, în piața Hurva. Și asta este sinagoga Hurva. Zidurile și templul au fost de două ori distruse, odată de babilonieni și odată de romani. Așadar, orașul Ierusalim a tot fost distrus, reconstruit.
apropiem de cartierul armenesc. Aici este o biserică siriană și vedeți, suntem pe strada Ararat. Prima biserică din creștinism, biserica siriană. Here Jesus performed the Last Supper. Supper, yeah. And they washed the feet, the Holy Spirit came, Jesus appeared for the disciples. That's the real face of our mother, Mary. What I've heard actually it was named after the Mary, mother of Mark, right? Yes. They proclaimed in church by the Holy Apostle under the name of Virgin Mary. So she was living with them. When Jesus was crucified and buried, they came here. They were afraid. Then the Holy Spirit came on them. Oh, so this was the place of the supper. Look at the walls. Și acum ne plimbăm prin cartierul armenesc. Și vedeți deja nume armenești. Steagul teritoriului Nagorno-Karabakh. Mănăstirea armeană Sfântul Iacob. Și școală. Însă nu intri. Catedrala armenească. Dragilor, sunt fascinat de Ierusalim. E unul dintre orașele cele mai încărcate, bogate, diverse, cultural, etnic, religios, istoric. Ierusalimul vă așteaptă. Salam, shalom, pace. Poarta Sionului. Și prin Poarta Sionului ne îndreptăm spre muntele Sion. Iron Lion Zion, unde se zice că ar fi fost îngropat regele David. Stirea adormirea Maicii Domnului, muntele Sion. Și hai la mormântul lui David. Mormântul regelui David. Mormântul regelui David. Oficial, aici s-ar fi petrecut cina cea de taină. Mărțișor! Și acum intrăm în cartierul creștin. Biserica Ortodoxă Sfântul Gheorghe. Hi, Romania. It's okay, thank you. Thank you. I will not buy, thank you.
Bazilica Mormântului Sfânt, Mormântului Mântuitorului. Și Piatra Mormântului. Mormântul lui Hristos. Mormântul lui Iosif din Arimatea. Există o capelă ortodoxă greacă, o capelă catolică, dar e locul sfânt pentru creștinism. Și capela armenească. Și aici capela coptă, creștinilor copți. Piatra unde a stat crucea pe care a fost răstignit Hristos. Și acum ne apropiem ușor de cartierul musulman. Deja se simt alte mirosuri. Alte condimente. Mai colorat, mai viu, mai zgomotos. Și vom intra prin poarta Damascului. تحللي عباد كلتنا خصيته عدلكيو ممكن بالبيك زمتك الى انا صعب يليو بلبل محرني اصوت النحراي فغري يا فغري سماي وسدني سباب زكرو ترفو براري Bazilica Sfânta Ana și totodată locul unde s-a născut Fecioara Maria. Și asta e casa unde a locuit în Ierusalim Fecioara Maria.
și aici s-a construit o biserică. Și hai să mergem la Temple Mount, muntele templului, la moscheea de pe stâncă. Mai este o moschee aici, dar cupola de pe stâncă, aurită, este ceea ce căutăm. Toate intrările sunt păzite de soldați și poliție izraelită. Moschea Al-Aqsa și vis-a-vis celebrul Dome of the Rock, cupola de pe piatră. Nu doar că e cea mai veche moschee care încă stă în picioare din lume, dar și cea mai veche construcție din lumea modernă. Așa zis modernă, n-a fost distrusă niciodată. Moscheea este numită și cupola de pe stâncă sau cupola de pe piatră, piatră care are o însemnătate deosebită în islam. Se zice că de aici Mohamed ar fi plecat către o scurtă vizită în ceruri, unde s-a întâlnit și a vorbit cu profeții din trecut. Așadar este deosebită pentru musulmani și chiar înainte ca musulmanii să se roage către Mecca, pe vremuri ei își îndreptau rugăciunile către această piatră și moschee totodată. Dar și pentru evrei are o însemnătate deosebită. Această piatră se zice că a pus bazele, a fost temelia templului ridicat, și pentru că aici Avram l-ar fi adus pe Isaac să-l sacrifice în numele Domnului. Și totodată pentru creștini are o însemnătate deosebită, căci Iisus ar fi propovăduit în templu. Salam. اهلا كيف حالك؟ Alhamdulillah. Ruinele orașului lui David. Și în fața mea, dragilor, se află muntele Măslinilor, unde Iisus a ținut predica apostolilor săi, și totodată grădina Ghețimani, unde Hristos a rugat înainte de a fi prins după trădarea lui Iuda, judecat în fața lui Pilat și apoi crucificat. Și aceasta este o biserică jumătate grecească, jumătate armeană, și aici se află mormântul Feciorii Marie. 100 de euro. Dolari, wow. În apropiere de fi și grădina Ghețimani, grota Ghețimani. Grădina Ghețimani, biserica catolică a tuturor națiunilor, de lângă grădina Ghețimani. Urcăm muntele Măslinilor. Ne-am văzut că e și o biserică rusească. Biserici catolice, ortodoxe, armenești, grecești, rusești, sinagogi, moschee. Ce diversitate frumoasă! Iisus a suspinat știind că Ierusalimul va fi distrus. De aceea această biserică se numește Biserica Lacrimei. Aceasta este Biserica Înălțării Domnului de pe muntele Măslinilor, pentru că de aici s-a înălțat Hristos la ceruri. Și acesta este locul de unde Hristos s-a înălțat la ceruri. Și ulterior
s-a înălțat o biserică. Totodată, Muntele Măslinilor este un loc unde evreii își îngropau semenii. Așadar, atât pentru creștini cât și pentru iudei este un loc de pelerinaj. Și un cimitir evreiesc pe Muntele Măslinilor. Muntele Templului, zidurile cetății Ierusalimului și moscheea Dome of the Rock. Bine ați venit în cartierul Mea Shearim, cartierul evreilor ortodoxi până în măduva oaselor, cartierul negru, nu vezi nimic colorat, ei sunt toți îmbrăcați în negru, păcat că e o vreme ploioasă și nu prea vedem lume pe stradă, dar hai să ne plimbăm un pic, chiar uite, scrie acolo, e un afiș. Grupurile care trec pe aici sunt ofensatoare și fetele să aibă grijă cum se îmbracă, să nu fie indecente. Și pregătim mesele pentru sabat. Hai la ruși un pic. Până nu vin rușii peste noi, mergem noi după ei. Jah Rastafari, biserica etiopiană. Ce tare în Shalom, Ierusalim, locul sfânt și ruinele unei vechi biserici bizantine. Și ruinele unei biserici bizantine. Catedrala armenească.
Catedrala armenească. Așadar este un loc de pelerinaj. Așadar este un loc important pentru... Așadar este un loc de pelerinaj. Aceasta era locul de... Oficial, asta ar fi camera unde Iisus a luat cina cea de taină. Și oficial, acest loc ar fi oficial, aici s-ar fi petrecut cina cea de taină. Dragilor, sunt fascinat. Stați că vrește lumea. Ruine... Haideți, treceți. Ruinele orașului lui David. Ruinele orașului lui David. Ruinele orașului lui David. Și un cimitir evresc pe muntele Măslinilor. Mașina mătii. Where are you from? România. Colega, Zevaci. Bine, bine. Mein Shop?